dați subscribe la estate.adi pe Insta. Mentenanțe și revizii calculatoare. Se va șterge. Hai că mă duc eu. Și acum facem asta? Eu n-am luat, mă la probă. Nu. Doar pilă. Mamă, cum te-ai aruncat. Hai să vedem ce-i luăm lui Adițul. Să vedem ce-i luăm. Mai întâi să-mi iau mie ceva și după aia să iau lui Adi. Nu, ceva de aici. Lion. Și acum iau lui unul de asta și mi-au și eu unul. Și mergem. Perfect. Că nu știu unde s-a dus Adi. Adi! Nu mai este Adi. Adi? Adi! Adiță! Până vine Adi, eu mă dau pe aici. Aparent Adi s-a spawnat acolo, dar nu știu pot. Subscribe la Rareș Bară Jos. Dacă nu dați subscribe, o ia mama dracu. Vreți serviciul la laptopuri și laptopuri? Vă rog frumos să contactați-mă estate.adi pe Instagram. Mă găsiți acolo și toate tarifele și toate astea. Ia uitați băieți pe ce mă dau. Nu știu eu. Bă, dar uite ce lucrează furca. Ah! Mă, frate, ce mică e să moară nimeni. Ia fii atent că mă duc pe aici. Mă, ce mică e să moară.
la schimb, un eliticul meu trec, care vedeți acolo. Asta e un mega. Cu dropper la schimbător. Da, frate, mai vrei să încerci? Nu. E prea bună pentru calibrul meu. Aia zic. Gata, mă, voi meritați bicicletele astea, gata, luați-le cadou acasă, gata. Adi, Eu? hai să zăpăcim paznicul ăla. Vrei? Iar te gândești la mine, mă. Iar îmi faci tu păcat. Vrei? De la stări. Vrei? Cum să nu? Asta e cea mai tâmpită și cea mai prostă întrebare. Frumoasă chestie. E exagerat de întrebare. Dar dau full speed. Ah. Bă, dar lasă naibii de treabă. Tot ei n-au voie aici și toi noi suntem proști că îi certăm. Stai, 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 stai! Stai așa, oprește-te aici, oprește! Mie îmi place. Nu-ți place pe stânga? Mie îmi place. Mie nu, eu am pe stânga. Mulțumim. Știți imediat de ora. De ghidon. Da, cine? Fetița asta cu mănuși? Yes! Mamă, ce bucate a dat la cod. Scuze, dă-te, dă-te, dă-te. Mersi. Ești bine? Sigur? Te-ai lovit? Unde? Cu plăcere. Eram pe pumper, de-așa să înțelegeți și voi. Eram frumos, mergeam și la un moment dat vedem o fată frumoasă, cu casă, cu rotiță, rozalie, zâmbete, hei! Și se bage în față, ca proasta. Și avem două variante. Unul ne aruncă de pe bicicletă sau doi intrăm în ea.
având în vedere că bicicleta a fost destul de scumpă și ne doare sufletul când auzim că reparația costă mai mult decât bicicleta, avem varianta 2, sărim de pe ea. Și a sărit de pe ea era cu dinții exact în ghidon era să dau. Deci te rog frumos. Avem un pic de mâncare de la Panini. Panini, sponsorizați-ne și pe noi, vă rog frumos. Cuptorul vrăjitoarelor, mâncăm o pizza. Acum... Nu mai știu nimic.